Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată de nevoi. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar scudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor. Chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo, de să se cutremure munții. Este un râu al cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelor celui preanalt. Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină. Dumnezeu ajută în revărsatul zorilor. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină, dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Veniți și priviți lucrările Domnului, pustiirile pe care le-a făcut El pe pământ. El a pus capăt războaielor până la marginea pământului, El a sfârmat arcul și a rupt sulița și a ars cu foc carele de război. Opriți-vă și să știți că Eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste neamuri, Eu stăpânesc pe pământ. Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacob este un turn de scăpare pentru noi, slăvit să fie Domnul. Amin. Dacă Domnul a fost adăpostul nostru până acum, și-a fost. Și sprijinul nostru în toate nevoile. Că dacă nu era, nu eram în dimineața aceasta aici. Și aș vrea ca să facem în continuare din El un turn de scăpare. Amin. Și să nu ne îngrijorăm. Spune aici psalmistul, chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo să se clatine, să se cutremure munții, este un râu al cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelor celui preanalt. Dumnezeu este în mijlocul ei. Ea nu se clatină, slăvit să fie. Amen. Dacă n-ar fi Dumnezeu acolo în mijlocul ei, s-ar clătina. Dacă Dumnezeu nu facem din El scut și adăpost și pavăză, ne clătinăm și noi și alunecăm. Dar spune aici că cei ce-L fac scut și adăpost și un tur de scăpare, ei nu se clatină niciodată. Să-i mulțumim Domnului, ar vrea să-L rugăm Domnului și să mulțumim în prima parte și în a doua parte, să zicem ca Dumnezeu să binecuvinteze. Amin. Slujba continuare. Amin. Amin.